Da, și cum spuneam, cred că de data aceasta l-am nimerit și chiar sunt super entuziasmată și sper să prind păstrav! Pentru că mie îmi place păstravul! Bineînțeles, mereu orice prind, eliberez. Dar îmi place pescuitul pe ape sălbatice. Ia uitați, ce minuție! Aer curat, râu, natură și să vezi cum trage peștele pe sălbatic e ceva wow, deci nu se compară cu nicio altă baltă. Da? Puteți să mergeți la toate bălțile posibile și imposibile, să știți că pe sălbatic, pe astfel de râuri, e top. E top. Vă pup! Nu uitați să vă abonați și pe YouTube, da, am nevoie de susținerea voastră pentru că sunt plină de surprize. Acum merg la mașină să-mi iau undița.